nature. Sun, soare, soare, soare. Moon, luna, luna, luna. Stars, stele, stele, stele. Planets, planet, planet, planet. Universe, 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 universe. Earth, pământ, pământ, pământ. Sky, chair, chair, chair. Weather, vreme, vreme, vreme. Rain, plouă, plouă, plouă. River, râu, râu, râu. Desert, deșert, deșert, deșert. Ocean, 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 ocean. Mountain, munte, munte, munte. Forest, pădure, pădure, pădure. Valley, vale, vale, vale. Lake, lac, lac, lac. Stream, pârâu, pârâu, pârâu. Sea, mare, mare, mare. Breeze, briză, briză, briză. Cloud, nor, nor, nor. Lightning, fulgur, fulgur, fulgur. Thunder, tunet, tunet, tunet. Snow, zăpadă, zăpadă, zăpadă. Wind, vânt, vânt, vânt. Fog, cețuri, cețuri, cețuri. Climate, climă, climă, climă. Flower, flore, flore, flore. Grass, iarbă, iarbă, iarbă. Ecosystem, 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 ecosystem. Tree, copac, copac, copac. World, lume, lume, lume. Jungle, junglă, junglă, junglă. Wetland, zonă umedă, zonă umedă, zonă umedă. Sand, nisip, nisip, nisip. Rock, rocă, rocă, rocă. Soil, sol, sol, sol. Earthquake, cutremur, cutremur, cutremur. Volcano, volcan, volcan, volcan. Island, insulă, insulă, insulă. Canyon, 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 canyon. Hill, deal, deal, deal. Sunset, apus, apus, apus. Wave, val, val, val. Dawn, răsărit, răsărit, răsărit. Dusk, amurg, amurg, amurg. Nature, natura, natura, natura. Horizon, orizont, orizont, orizont. Air, aer, aer, aer. Dirt, pământ, pământ, pământ. Beach, plajă, plajă, plajă. Garden, grădină, grădină, grădină. Seed, sămânță, sămânță,
sămânță. Light, lumină, lumină, lumină. Fire, foc, foc, foc. Darkness, întuneric, întuneric, întuneric. Bush, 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 bush. Cave, peșteră, peșteră, peșteră. Time, second, secundă, secundă, secundă. Minute, minut, minut, minut. Hour, oră, oră, oră. Day, zi, zi, zi. Week, săptămână, săptămână, săptămână. Month, lună, lună, lună. Year, an, an, an. Decade, deceniu, deceniu, deceniu. Century, secol, secol, secol. Time, timp, timp, timp. Calendar, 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 calendar. Clock watch, ceas, ceas, ceas. Schedule, program, program, program. Punctual, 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 punctual. Date, dată, dată, dată. Past, trecut, trecut, trecut. Present, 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 present. Future, viitor, viitor, viitor. Era, epocă, epocă, epocă. Age, vârstă, vârstă, vârstă. Interval, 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 interval. Moment, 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 moment. Period, perioadă, perioadă, perioadă. Instant, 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 instant. Weekend, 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 weekend. Morning, dimineață, dimineață, dimineață. Evening, seară, seară, seară. Night, noapte, noapte, noapte. Sunrise, răsărit, răsărit, răsărit. Sunset, apus, apus, apus. Noon, amiază, amiază, amiază. Midnight, miezul nopții, miezul nopții, miezul nopții. Dawn, zori, zori, zori. Dusk, amurg, amurg, amurg. Season,
sezon, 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 alarm, alarmă, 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 history, istorie, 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 spring, primăvară, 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 summer, vară, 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 autumn, toamnă, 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 winter, iarnă, iarnă, iarnă.